Bună și bine v-am găsit la un nou tutorial. În acest clip vreau să continui cursul despre care am povestit în clipul anterior. În clipul anterior am specificat că am început un curs în care vă arăt cum să utilizați toate aplicațiile din Google Workspace. Și am făcut un clip anterior în care am început această serie de videoclipuri, acest curs. Și astăzi îl voi continua cu un nou clip în care vă voi prezenta prima aplicație din acest Google Workspace. Și hai să începem acest clip. Prima aplicație din acest Google Workspace pe care o să vi-o prezint în acest clip este aplicația ce cred că mulți dintre voi o vor folosi, adică aplicația Google Task. Spune și numele ce face, te ajută cu tascurile. Google Task este o aplicație în care îți poți adăuga tascuri, sarcini pe care le-ai de făcut în acea zi și le poți marca când le-ai făcut ca terminate. Și după cum veți aici, listă de task-uri, adică poți să spui, spre exemplu, niște task-uri pentru weekendul ce urmează, spre exemplu, dacă urmezi să mergi în vacanță și vrei să vizitezi niște locuri mai frumoase din locul în care mergi în vacanță, poți să creezi o listă de vacanță și hai să începem cu începutul. Ca să adaugi o tască nouă în Google Task, o sarcină nouă, mergi aici pe Create și apoi va trebui să pui titlul, când va fi, pe ce dată și la ce oră, și dacă vrei să fie pe toată ziua, bifezi all day și trebuie să alegi ziua. Dacă nu vrei să fie toată ziua, și vrei să fie doar la o oră, pui ora, pui dacă vrei să se repete, și cum, dacă vrei să se repete dacă vrei să se repete de zi cu zi, să fie mereu într-o zi din săptămână, în ziua din săptămână pe care ai pus-o tu și așa mai departe. Mai aici descriu să-mi poți adăugi o descriere și lista pe care vrei să fie acest task. Și hai să facem și noi aici o sarcină de test. Punem, spre exemplu, test. Punem că vrem să fie toată ziua pe data de septembrie 15, spre exemplu, sau nu pe septembrie 15, hai să punem toată ziua, hai să punem astăzi, toată ziua pe astăzi, în ziua de astăzi, să nu se repete, hai să dăm does not repeat, putem să punem chiar și o repetare custom, dacă vrem, o să vorbim despre asta mai târziu, pune că nu vrem să se repete, o descriere nu mai punem, lista nu ne-a creat alte liste și save. Și avem aici task, că e pentru astăzi, nu avem alte detalii pentru că nu ne-am pus de scriere și când am completat-o pur și simplu dăm click pe acest checkbox. Așa se mai numește, checkbox. Bun. Și acum hai să ne mai uităm pe înțelate funcționalități ale aplicației, să zicem. Poți să pui și task-uri la stored, adică, spre exemplu, dacă consideri tu că niște task-uri, sarcini sunt mai importante pentru tine, le poți pune aici la stored și dacă nu ai task-uri, nu ai sarcini acum pe care să le pui și să se adauge automat aici la stored task, poți să te duci aici, dai click pe add stored task și sunt aceleași setări pe care le ai și acolo, doar că acest task va fi imediat adăugat ca fiind important, să zicem. Hai să trecem și la ultima funcționalitate a aplicației, aceasta cu Create New List. Putem să creăm o listă de task-uri și aici, după cum vedeți, nu avem prea multe setări, trebuie doar să-i punem un nume și aia e. Hai să punem, spre exemplu, tot test pentru clip test. Și avem mai dacă mergem pe all task, putem selecta de celiță să ne afișeze dacă toate listele sau doar cea pe care am creat-o noi sau doar cea care a fost adăugată by default. Și avem aici ambele liste cu sarcini. Pe niciuna nu avem o sarcină, dar acum dacă vom vrea să creăm una nouă, vom putea să selectăm de aici lista My Task sau Test.
în cazul nostru. În cazul vostru va fi numele pe care l-ați pus listei. Și putem adăuga în lista pe care am creat-o noi și restul setărilor sunt la fel. Am povestit adică despre ele. Și după cum vedeți, mai avem și alte setări la liste, cum să le ordoneze, putem să-i dăm un rename, putem să facem, să stergem lista. Vedeți că la lista default, adică My Task, nu putem sterge pentru că este default. Nu putem să stergem, din păcate. Poate unii s-ar fi dorit asta, să aibă numai pe aceea create de ei, dar din păcate nu putem face asta. Mai putem să printăm lista cu sarcinile, adică așa, task, să ne am aici tascurile, lista de fapt și mai jos tascurile din acea listă și setările mai sunt să stergem toate tascurile completate, pentru că, după cum vedeți, dacă avem mai niște tascuri și le completăm, vor apărea în secțiunea asta de completed. Și dacă vrem să le ștergem din această secțiune să nu mai apară niciunde, pur și simplu mergem pe aceste 3 puncte și delete all completed task. Dacă aveți task-uri care se repetă, nu știu, zi de zi, anual, lunar, cum a setat voi, nu dați aici pentru că dacă faceți asta, din ce bănuiesc, eu n-am apucat să testez, dar din ce bănuiesc, toate tascurile, sarcinile completate și inclusiv alea care se repetă vor fi șterse și nu se vor mai repeta. Nu se va mai repeta acea sarcină în ziua următoare. Va fi ștersă definitiv și va trebui tu să o pui din nou cu toate setările, să se repete cum vrei și așa mai departe. De asta, dacă aveți task-uri pe care le-ați completat pentru ziua asta, dar urmează să se repete într-o altă zi, v-ați recomanda să nu le ștergeți. Și vedeți că aici mai avem o chestie de care dacă tragem putem selecta cum să apară această listă, dacă să apară în dreapta, cum e aici, sau în stânga. Și dacă o ducem aici, poate apărea aici. Și vedeți că testul s-a băgat aici și mai task aici. Și poate mai devreme v-am spus că nu puteți șterge această listă de task-uri făcută by default. Păi caz nu vă mai aveți, pur și simplu debifați și vă arată doar lista pe care ați pus-o voi. Asta, da, nu o puteți șterge, e adevărat că tot ea mai rămâne pe undeva, dar puteți să vă debifați să nu vi-o afișeze și dacă vreți să nu vi-o afișeze chiar nici pe ultima, adică în cazul nostru pe asta de test, o debifăm și ne spune că toate listele sunt ascunse, dacă vrem asta. Adică asta este utilă, nu știu, dacă dăm calculatorul unui prieten și nu vrem ca acel prieten să vadă ce task-uri avem noi în Google Task. Le debifăm pe toate, sunt hidden, da. Ce este adevărat este că nu putem pune o parolă ceva la ele, adică el poate bifa din nou de aici să le vadă fără nicio parolă, fără nimic. Asta e adevărat, nu este securitate maximă, dar pentru, să zicem, cineva care dă laptopul unui prieten și știe că prietenul nu este atât de curios, mi se pare că această opțiune ar fi suficient. Da, dacă prietenul este curios și vrea să vadă ce task-uri aveți, opțiunea asta nu este de ajuns, pentru că el sigur va ști, dacă urmărește acest tutorial, cum să le reactiveze. Dar dacă prietenul nu este atât de curios, să zicem, la ce task-uri aveți voi în ziua respectivă sau în zilele următoare, eu zic că ar fi suficient ca să nu le vadă. Și cam asta a fost în clipul de astăzi. Am făcut și noi al doilea clip din această serie din tutoriale cu Google Workspace și v-am arătat tot ce trebuie să știți despre prima aplicație, Google Task. Dacă v-a plăcut clipul, nu uitați de like, subscribe cu clopoțelul activat ca să fiți la curent cu următoarele tutoriale din această serie. Eu am fost Călin, la revedere!